Am plasat imaginile, titlul, numele autorului. Voi aduce acum textul principal. O să avem grijă să lăsăm coloana asta din mijloc liberă pentru aceste două bucăți de text, dar restul textului îl vom aduce pe tot deodată în InDesign. Deci am documentul aici deschis și din fișierul cu textul documentului o să selectez de la Îndobrogea până la sfârșit, înainte de aceste două extrase care sunt, de fapt, vedeți, nu pune alimente calde în frigider, sunt cele de pe coloana din mijloc, să zicem. Deci selectez de aici până la început în Dobrogea tot textul. Este important să fie și în InDesign o singură unitate de text pentru că este un articol. Dau click dreapta și copy. Și o să-i dau paste aici. Și vedeți, îmi face o casetă de text în care evident nu încape tot, îmi pune doar începutul textului, dar îmi arată că este mai mult acolo prin acest pătrățel roșu cu un plus în el. Îmi zice că text este mai mult text decât încape de fapt în casetă, dar textul este tot acolo. Dacă, de exemplu, măresc această casetă, veți vedea că apare și restul textului. Și o să mut această casetă să înceapă fix aici de la margine și cu un rând sub imagine și să aibă exact 4 coloane, deci până la linia asta. Și o să redimensionez să vină până jos. Până jos să se alinieze cu poza la bază, deci practic să fie pe acest rând. Bun. Perfect. Adică încă nu este perfect, dar în cele din urmă va fi. Bun. Ca să continuăm să ducem textul pe celelalte coloane, unde este locul lui, trebuie să creăm o casetă legată de aceasta. Deci nu vor fi casete separate, asta să fie o casetă, asta să fie altă casetă și asta să fie altă casetă. Veți vedea imediat de ce. Sunt două casete legate, este un concept despre care n-am mai discutat până acum. Cel mai simplu mod de a face asta este să dăm click pe acest pătrățel roșu cu plus și atunci încarcă restul textului. Și putem să facem încă o casetă acum, pur și simplu trăgând, dând click și trăgând cu mouse-ul, o să fac tot așa de 4 coloane și vedeți că textul continuă. Le plătește chirie 3000 de euro pe an. Și în continuare nu încape tot, dar plusul s-a mutat la sfârșitul textului. Deci putem să continuăm până cu un rând deasupra imaginii să lungim această casetă. Aceste casete sunt legate în sensul în care, dacă, de exemplu, șterg o bucată de text din prima, textul, inclusiv din a doua, se va muta în sus. Acum am 3000 de euro pe an aici. Deci, textul curge dintr-o casetă într-alta. Este foarte important să facem asta pentru că dacă, de exemplu, punem în casete diferite fiecare coloană de text și apoi, un lucru foarte frecvent, venim și facem o modificare, ștergem o frază, ștergem un singur cuvânt, despărțim în silabe sau corectăm o despărțire în silabe care face textul să se miște sau orice altfel de modificare, înseamnă că am risca să rămânem, de exemplu, cu spațiu gol jos. Pentru că orice am modifica în coloana asta nu are nicio legătură cu ce avem aici. Aici, coloana va începe tot timpul exact la fel, indiferent de ce modificăm noi aici și dacă ștergem două paragrafe întregi, asta nu se va mișca. Deci, pentru că este, de fapt, un singur text care poate să fie editat unitar,
este important să fie plasat în casete conectate. O să fac și cea de-a treia casetă din overview și dau click aici pe plusul roșu și tot așa cu un rând sub fotografie și până jos cu un rând deasupra elementelor de la bază, respectiv aliniat cu fotografia de jos, mai creez o casetă. Dacă vreți să vedeți care casete sunt legate, puteți să mergeți la meniu View și la Extras să dați click aici pe Show Text Threads. Și în momentul în care dați click pe o casetă de text, vă va arăta din ce parte vine textul și unde se duce. Și textul ăsta putem să-l mutăm oriunde. Dacă, de exemplu, schimb ordinea acestor casete, nu contează pentru că direcția este setată de săgețile pe care le-am cu noi, dar așa putem, de exemplu, și să conectăm bucăți de text dintr-o pagină în alta sau chiar de pe prima pagină undeva în interiorul unui document, unei reviste, dacă sau unui ziar, dacă vorbim de trimiteri de pe prima pagină, de exemplu. Dacă vă deranjează, din nou, puteți să le opriți mergând la meniu View, Extras și dați pe Hide Text Threads. Eu o să le las aici și o să mă asigur, pentru că mi-am mutat casetele, că sunt exact unde trebuie. Totul este corect. Am pus textul. În continuare veți vedea că avem un plus în colț, pentru că în continuare nu încape, dar asta pentru că nu este formatat. În videoul viitor vom aranja textul în așa fel încât să arate cum trebuie și să se potrivească în pagină.